Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. În acest videoclip o să facem ceva mai special, adică o să jucăm Minecraft, o serie nouă pe canal. Salutare, oameni, Suntem fraților. aici cu Cătălin. Numele Cătă, Așa. că mi-a fost de să scriu Văd că ne Cătălin. spună foarte bine. Aici avem un village. Mergem. Fierărie. Nu cred că. Adică n-am văzut. Până acum n-am văzut. Cred că am văzut-o eu. Am văzut-o. Te rog, spune-mi care. Dacă nu tot are de asta cu cărți, zi cărți. Cartografă? Cartograf. Nu. Este unul de Legend. Uite, oaie, bă, să o văd. Eu am scris în minte. Dar nici măcar cartofi n-are village-ul ăsta. Nu e complicat. E un village cam nașpa. Da, mă zic, îl avem. Oricum o să ne mutăm. Da, nu știu. Ne trebuie lemn. Am eu una, tu câte ai? Eu 3. Mai trebuie să mai urc unul. Oi. Facem asta mai 3. Cartofi. Da? Da, Unde? aici. Ia. Nu, unde? Sunt alea. Uite aici. Avem 20 de cartofi. Da? Da. Unde era? Aici. Uite aici. Și aici poate. Și-am găsit și eu. Bine că avem... Ăsta plantează nu am luat asta, să-i luăm. Văd unul alt complet. Nu. La diverse. Las protection pentru o carte generală. Să face rapte. Până pornim filmarea. Până ai pornit. Bine că veni și oricum nu aveam mâncare. Eu am 5 cuituri. Eu am 21 de cartofi. Și o bucată de carne. Și o altă bucată. Am 4 litri și 3 litri. O să fac. Uite, trebuie și tu lemnul ăsta de aici? Da. Da, da. Ce-o fi cu el? Da, s-a urit. Uite, nu. Bă, du-te la lemn. Nu. Ia 16 bucăți la lemn. Câte? 16. Bă, mai pot să mă urc. Ce? Mai pot să mă urc. O să zică lumea că sunt la blet. Nu. Am mai la blet ca nu. Bă, ce m-am văzut de pe aici un porc. Toate. Tu ai split control? Da. Eu nu am. Mamă, mi se face foame.
Arșitele mele. Oh, nu nu. Să-mi văd picior. Aoleu. M-am băgat într-o casă. Table. Am făcut și o casă. Uite-li o rebelion. Las putea și 2 e. Bă, tu ia lemn, nu mai te uita la 30. Am așa, acum căutam o casă. Zi, bă. Cu crafting table. Am făcut eu mă una, vezi tu în casa aia cea mai mare. Aha. Trebuie să nu-mi iei mâncare. Auziți? Da. Ce faci? Bilez. La bila. Ai tu niște torțe. Salată cu mozzarella. Bă, face noapte. Stai că ies eu. Ai lună? Am una. Ies-o și intru iară. Lună. Coul. Ia, Ca să fac trecul de piață. Bă, să mor în vilegerii. ce? Bă, să mor în vilegerii. Ce vrei?
pe rău încoace. Da. Da, aici. Fugi acasă. Acasă la tine, băgătură, mă. Uite, tot aici stă. Nu te omori, nu te lași. Bă, m-am dus să fac roză, nu m-a prins noaptea pe aici. Mă moară modul. A scăpat unul, vine altul. Lasă-mă că noaptea să vină omul. Dar n-aștept că nu o să avem telefon cu forță întâi și cu astea. Mi-ar trebui un eficient, că m-am venit, știi? Mi se pune un spawn point aici. Să știi, bă, că trebuie să mă bag și eu. Nu. Cât îl ai? 0. Ah. Încă. Mi-am făcut spawn point-ul. Mi-am dat din aia. Ai luat lemn? Da. Deci, Așa. E acolo. Uite acolo. un double. Bă, nu pune cu lemn. Dar du la docol și bagă funda. Și nu știu cum. Mulțumesc. Cât ai? Stai așa. Să bag și funda. Bă, ți-l omor pe ăsta. Păi așa, de fapt. Dar nu-l omor. Păi să bag aici, bine. Merge să-mi dai. Oricum mai avem ceva să fac. Hai la mine. Păi hai că sunt deja bine. Ia că e bun. Oare să bag aici o resursă? Resursa vreme. Hai, rog. Ce am aflat? Ce am aflat? Că un village, dacă scrii sub... Sub aia, sub fântână, e ceva, pește ceva. sau poate să fie și altceva. Nu știu ce să zic, dar în fine. Eu oricum și-am văzut asta și am văzut și la Și am văzut la Max și altele. Te rog, nu mă spune. Hai.
Perché s-a adăugat o nouă versiune? Habar. Iarăși. Ești tu cum? Bă, mergi acolo, că Ia uite acolo. Comun. E bine că îl găsim. da, față de alte mari pe care le-am avut, trebuie să stau 40 de ani până găseam cu... Mai târnă? Da. Da, de bine. Poate lipsește eficienții. Da. Ție nu? Tu coul ai. Bă, Călina, hai sus. Eu mă minez. Trebuie să închei și episodul. Ah, cât a filmat? 18 minute. Ah, hai sus. Văd unde stăteam, 1, 2. Trebuie să fac și zi. Bă, mai mirăm noi off camera? Face iar noapte. Nu, să facem zi. Am avut 6 cărbuni. Eu am 33. Câte mâncare? 17 cartofi. Ai sabi? Fac. De ce? Fă și hai să căutăm mâncare. Facem mâncare. Am și un iron. Tu ce ai, sabie? Ce? De fapt. Bă, tu mai filmezi? Ot. Ce oare? Ce căutam acum? Căutam shift-ul, am obișnuit să apă calculator. Ce căutăm? Shift-ul, să pun antenele în chest.
What the fuck? Ce era pretăsut? Bă, s-a plină de tot. Pub Kid.